Bun. Am pornit înregistrarea și pur și simplu vrem să avem o discuție, așa, între noi două. Și mă bucur tare mult, Daniela, că avem discuția asta. Și eu mă bucur. Și aș vrea, dacă vrei, așa, să-mi spui așa 2-3 cuvințele despre tine, pentru că eu te cunosc, dar mi-ar plăcea pur și simplu și alți oameni care se uită la înregistrarea noastră să știe un pic despre tine. Sigur, sigur. Deci, eu sunt Daniela, am 45 de ani. Am terminat facultatea de psihologie și am urmat și câteva cursuri pe partea de psihologie după terminarea facultății. Joburile mele au fost preponderent în domeniul office, administrativ, secretariat și, în general, am lucrat cu oameni. Sunt un om de felul meu mai interiorizat, mai introvertit, dar cu mare drag de oameni și de frumos și de tot ce înseamnă creștere la nivel personal. Știi că acum, un pic mai devreme, ne gândeam că noi acum este septembrie, deci practic prima dată noi ne-am întâlnit, ai zis tu undeva? În aprilie, undeva în aprilie. Mai țin minte, oare, ce te-a adus? Țin minte că eu așa țin minte că am început cu o sesiune 1-la-1, ții minte? Da. Ce m-a adus, am avut o perioadă în care am simțit că am rămas blocată la nivel profesional, la nivel personal. Aveam impresia că nu mai îmi iese nimic, că nu sunt pe drumul care trebuie, că undeva în tumultul ăsta, în ritmul ăsta al vieții, undeva m-am pierdut sau undeva am renunțat la mine. Și având aceste trăiri, am căutat căi ca să ajung înapoi la mine și să simt că pot să fiu din nou plină de energie, plină de încredere în mine și căutările mele m-au dus la tine. Super, super. Și am parcurs împreună deja așa un drum, parcă ne știm de o viață, știi? Așa simt. Da, așa simt și eu. Tot timpul te-am simțit foarte caldă și foarte aproape și de foarte mare ajutor. Mă bucur tare, tare mult. Chiar asta este și intenția mea și gândul meu. Îmi place să văd oameni care își transformă viața. Îmi place să văd rezultate și îmi place să văd pur și simplu oameni zâmbind și oameni care trăiesc pe potențialul lor, cu ce pot ei cel mai bine și știu că e posibil pentru fiecare dintre oameni. Daniela, dacă atunci era așa, era o perioadă în care te simțeai blocată, simțeai că așa și personal și profesional parcă nu mai înaintezi. Cum erau și emoțiile de atunci, în afară de faptul că te simțeai blocată? Cum era starea ta? Cum erau relațiile? Cum erau atunci? Poți să-ți amintești? Da. Eram o persoană care aștepta ca lucrurile să se întâmple fără ca eu să fac nimic. Îmi doream ca ceva să se schimbe, dar așa, de la sine. Ok. Da. Mă comparam cu ceilalți și spuneam, uite, unde a ajuns X, cum este Y, cum de ei reușesc, cum de ei pot. Vedeam persoane împlinite și mereu mă comparam cu aceste persoane pe care le consideram net superioare personal și profesional, dar eu nu făceam nimic ca să mă ridic. Cam plângeam așa de milă. Da.
eu nu pot, mie nu mi se întâmplă, poate așa e, pentru mine așa e să fie. Și am ajuns așa să mă complac în aceste stări, până la un moment dat când am simțit că nu sunt pe drumul cel bun. Și atunci ai căutat soluții. Da, și atunci am căutat soluții. Pentru că mereu am simțit acest imbold de a crește, de a fi azi mai mult decât ieri, de a avea mai mult ca și valori, ca și calități, ca și reușite, ca și rezultate. Nu m-a impresionat niciodată, nu știu, un venit financiar mai mare sau nu neapărat, ci mai mult partea asta, partea de reușită, de realizări, de stare de bine, de sentiment de împlinire, pe care atunci nu le-am avut. Cum e acum? Sunt curioasă cum este acum, pentru că acum suntem aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, destul de puțin timp, dar cum este acum? Cum simți acum lucrurile? S-au schimbat foarte mult lucrurile. După ce am intrat în programul tău de dezvoltare, în fiecare zi m-am deschis mai mult. Am învățat atât de multe. Am învățat să mă iubesc mai mult, să mă apreciez. Mi-am descoperit valori, mi-am descoperit abilități și am descoperit că am și eu valoarea mea. Și atunci când începi să te iubești și să crezi în tine, parcă așa și lumea se deschide în jurul tău, se schimbă relațiile, pentru că s-a schimbat atitudinea mea și atunci și relațiile cu cei din jurul meu s-a schimbat, am devenit un om mai calm, m-am simțit mult mai încrezătoare, am avut mai mult optimism și atunci mi-am făcut un plan și în momentul în care am avut un plan și mi-am găsit motivația să acționez, am acționat. Și lucrurile astea s-au văzut. Uite, astăzi, în curând, voi începe un nou job. Da, Felicitări și eu ce mult mă bucur. Și eu la fel de mult. Nu am crezut, m-am gândit că voi rămâne pentru mult timp aici unde sunt. Și e un loc de muncă unde nu valorificam adevăratul potențial. Având mai multă încredere în mine, știind să-mi gestionez emoțiile, să-mi gestionez eșecurile care le-am avut, am învățat să merg mai departe. Și astăzi sunt pe punctul să încep un serviciu nou, unde voi avea ocazia să-mi pun în valoare talentele, abilitățile și potențialul meu. Și pentru asta sunt foarte fericită că am reușit, pentru că am crezut și tot parcursul ăsta spre un job nou a implicat niște procese pentru mine. Da? A trebuit să călătoresc singură, să fac față unui stres și unei concurențe singură, dar fiind motivată și având încredere în mine, am reușit. Super, ce mult mă bucur și te felicit și tu știi cât de mult mă bucur pentru tine. Și îmi place transformarea asta, pentru că e pur și simplu este vizibil, este o minune. Da, și eu spun tot așa și cei din jurul meu spun că sunt altfel, că se vede. Se vede că am ieșit din acea stare în care mă complăceam așa de rutină și de nimic nou și am reușit să am acum un drum al meu. Visul meu nu se oprește mai aici, desigur. Clar, clar, e o etapă. Am învățat asta. Dar am făcut un pas prin care îmi voi câștiga mai mult timp pentru mine, în care voi fi mult mai valorizată, în care voi putea să mă ocup și de ceea ce îmi doresc. Super. Să am la acest final de drum. Super.
Daniela, din ce am lucrat noi, din modul în care am lucrat noi împreună, ce ai simțit că te-a ajutat? M-a ajutat la început și de impact a fost pentru mine partea de Change Your World. Ok. Mi-a plăcut foarte mult și m-a direcționat spre autoanaliză. Super. Apoi, ce m-a ajutat mai departe a fost programul în care am învățat să îmi gestionez emoțiile, partea de stabilirea priorităților și de depășire a eșecului. Și în continuare, partea de imagine de sine, cred că mă va ajuta foarte mult și sunt foarte nerăbdătoare să continui ceea ce am început, pentru că îmi aduce extrem de multă valoare, extrem de multă energie și simt că e ce trebuie și e pentru mine și e acolo. Și eu sunt în tot ce se întâmplă și asta îmi dă o stare extraordinară. Super, super. Aș avea 1000 de întrebări să-ți spun. O să ne oprim astăzi aici. Vreau să-ți mulțumesc așa pentru gândurile tale și să spun încă o dată ce ți-am mai spus de 1000 de ori. Sunt tare mândră de tine și tare, tare bucuroasă pentru fiecare pas pe care am văzut că l-ai făcut și mai ales sunt bucuroasă că ai descoperit despre tine că ești acea ființă plină de potențial care poate să reușească ceea ce și-a propus. Mulțumesc și pentru ceea ce am reușit sunt recunoscătoare, enorm de recunoscătoare, pentru că știi să te apropii de oameni, pentru că programele pe care le faci sunt extrem de ajută foarte mult. Foarte mult. Mulțumesc! Doar să crești. Doar să vrei să crești. Da. Super, îți mulțumesc. Tu m-ai învățat cum și continui lucrul ăsta mai departe. Mergem împreună, mergem în continuare și încă o dată îți spun cât de mult cred că este posibil, pentru că am văzut transformarea asta. Întâi am văzut-o la mine, că se poate, când schimb gândirea, schimb viața, am văzut-o la tine și am văzut-o, o vedem, de fapt, în programele noastre, ai văzut și la celelalte persoane și asta cred că este adevărata noastră putere. Așa, atunci când credem în noi și când rămânem pe drumul nostru și știm ce ne dorim, asta aduce foarte multă valoare. Super! Mulțumesc tare mult! Și eu mulțumesc tare mult, Gina!